și în lei și în euro, dar trimestrial. Acum, Ministerul de Finanțe a anunțat pentru 2024 un necesar de 181 de miliarde de lei împrumuturi. Și chiar mai puțin, această sumă e cu 11% mai mică decât cea în 2023, fiindcă s-a previzionat un deficit bugetar mai mic în 2024, de 5% din produsul intern brut față de 5,7% în 2023. Deci avem pentru ce sunt aceste... Deci, odată 87 de miliarde de lei și-a propus să atragă pentru acoperirea deficitului bugetar și mai mult, undeva la aproximativ 94 de miliarde de lei, sunt refinanțări ale datoriilor deja existente. Bun, ați vorbit despre toate aceste cifre și sumele pe care le împrumută practic Ministerul Finanțelor, dar m-ar interesa și care sunt riscurile asociate cu împrumuturile repetitive ale statului de la bănci. Deja ne-am și obișnuit cu aceste împrumuturi permanente. Acum, dacă stăm să ne uităm și ne referim strict la bănci, este lichiditate foarte mare în piață. Adică sunt bani în bănci. Băncile au bani atrași și din depozite, dar nu au cui să dea mai departe împrumuturi către populație, pentru că sunt dobânzile mari. De aceea, cumva, statul este cel mai bun client în acest moment, mai ales la ce nevoie de finanțare are statul. Bine, statul se mai împrumută și de pe piețe externe. De exemplu, anul acesta deja s-a împrumutat peste 4 miliarde de dolari în ianuarie, peste 4 miliarde de euro undeva în februarie, dar și cu acele obligațiuni verzi, care ce fac prin acestea? Asigură finanțare pentru proiecte care dezvoltă economia sustenabil, adică pentru dezvoltarea, de exemplu, de rețele de transport cu metrou în București și în Cluj, adică au proiecte clare, servicii feroviare, integrare electrice, zone de păduri, înființare de zone noi de păduri, acestea cel puțin au fost declarații. Deci, practic, se dezvoltă proiecte cu aceste finanțări verzi. Mai sunt și fonduri atrase prin finanțări samurai, tocmai pentru a-și diversifica baza de investitori, să nu fie doar de la bănci. Nu este o noutate că statului îi place să se împrumute. Vă mulțumesc pentru analiză și pentru prezența la Este nevoie, RF News. din păcate.